Sperăm să nu tragăm. Dragare ușoară. Da. Tudor ne duce la ancoraj. Da. Cudia, Cudia, ia uite aici unde este tăniuța. Mare plaja asta. Nouă zi vine cu o nouă provocare. 900 de valori, Cu nu? 900 de valori. Am avut surpriza să mi se strice iar autopilotul. Valurile sunt pentru multe noduri. Golful Polența pare un paradis liniștit, nu-i așa? Ei bine, ce nu se vede din dronă e că aici am supraviețuit unei furtuni cu rafale de 60 de noduri. A fost o săptămână plină, cu apusuri de vis, dar și cu peripeții care ne-a ținut cu sufletul la gură și ancora întinsă la maxim. Așa că, de îndată ce marea ne-a dat voie, am profitat de ocazie, am ridicat ancora și am fugit în larg. Următoarea oprire al Cudia. Tudor ne duce la ancoraj. Da. Bravo, Tudor. Să ne duci cu bine, să nu tragăm, să ancorezi barca cu eleganță. O să încerc. Aia este una, două băci la ancoră. Da, Deci ești tot dragat aici la fel de mult ca în partea altă. Bravo! sperăm să nu tragăm. Dragare ușoară. Da. Un aspect industrial, nu știu de unde s-au pocnit astea două fabrici astea de ciment aici, fix lângă aceste case vile frumoase, așezate pe un deal, într-un format de anfiteatru roman. S-au băgat și două țevi și două butoaie acolo mari, să le strică la ăștia peisajul. Dar noi o să ne uităm în cealaltă parte, ca să vedem doar partea frumoasă a acestui oraș. În schimb, dacă stai într-un ancoraj ăsta cu distanță relativ mare, trebuie un motor de 6 cai. O, dragă, unde ai ajuns? În Acudia. Acudia? Da. Acudia, ia uite aici Insula unde Mallorca. este tăniuța. Și îți place în Acudia? Acum abia am ieșit. Am început să vedem un pic orașul. Așa? N-am văzut mare lucru, dar Merge încercăm așa. să vedem ce se poate vedea. Dar e interesant orașul. Îmi place foarte mult aici zona asta verde, ce fain îngrijită și culori frumoase acum la apus de soare. Pietonalul ăsta cu restaurante, frumos. Și clădirile. Da, iar fiecare. toate apartamentele arată foarte aranjat. Mă întreb dacă sunt case de locuit sau e un hotel ăsta totuși. Prea arată frumos la fel. Da, cu copăcei, cu toate alea, vezi? Totul este foarte, foarte fain îngrijit și bine arată bine. Mamă, dar ce mare mai ești. Dacă vezi unul de ăsta pe stradă, cam mare plaja asta. Și noris negricioși. Sperăm să nu vină ploaia. Pe copacul acela vedem un colț de soare, ultimul colț de soare de pe data de 3 septembrie 2025, da? În față avem Marea Mediterană, în acest golf minunat care se cheamă Golful Acudia. Pe plajă încă avem oameni care joacă tenis. Trebuia să ne aducem și noi paletele să jucăm tenis. Da. Da. ar trebui. Împrumutăm de la fete. Hai să împrumutăm fetele, de la fete. Și barca noastră undeva pe acolo, în dreapta. Când să plecăm, s-o da seama că trebuie să dragheze. Las că ia, uite, ce minunat. Cu alertă De ieri, de când am ajuns aici până azi nu dragat, dar când să plecăm, vezi, Doamne, cum mă lași singur aici. E caldă apa? Apa e rece, păi te răcorești. Suntem la o bere pe malul mării. Da.
Și surpriza a fost că în meniu am găsit bere cu cola sau bere cu Sprite sau cu lămâi. N-am băut niciodată așa ceva, dar am rămas surprins că chiar e bună. Da. Și aici am luat un nachos cu brânză și cu sos. Cum arată un nachos. E încălzit. A pus brânza deasupra și a încălzit-o bine. Da, mă, dați-mi voie să mănânc, uite. Arată bine. Poftă bună. Uite că am găsit și din deci o plasă pe deasupra, vezi? Stau pe plasă ce? Plecăm din Alcudia, fix așa cum ne-am dorit, fără peripeții. Am avut timp să luăm orașul la pas, în ritmul nostru, iar la final, ziua ne-a făcut cinste cu apusul ăsta. O nouă zi vine cu o nouă provocare. Cu 900 de valori, nu? Cu 900 de valuri, am început ziua cu valurile. De dimineață am plecat din Tocolom cu vântul din est, valurile pe măsură, nu la fel de mari ca ieri, dar tot sunt. Da. Și bineînțeles că ieri când am ajuns în port am avut surpriza să mi se strice iar autopilotul. Nu vrea să... Din nou. Nu l-am desfăcut încă, că am stat o noapte în port și a doua zi, astăzi am plecat din nou și n-am mai avut timp. O să vedem când ajungem în Palma ce s-a întâmplat cu autopilotul. Cumpărăm altul nou, nu? Da, sperăm să ajungem cu el în marină, să nu fim nevoiți să luăm... Speram, am zis. Nu, acum cumpărăm altul. Acum trebuie să cumpărăm altul, nu mai avem încotro. Da, până acum Până aici. Da, e faza că nu prea am avut de unde să facem shipping la pachet. Da, nu prea am stat într-un loc. Da, am mai stat și o săptămână într-un loc, dar nu știu dacă într-o săptămână ar fi venit pachetul. Ce faci, mister? Mă dau pe valuri. Te dai pe valuri la 20 de noduri? Sau? Aparent e 19-20, dar în 15 noduri, dar pe valurile sunt pentru multe noduri, aș putea spune. Nu-s valuri de Grecia astea, scurte și cu călăreți mulți, dar sunt înalte tare și perioada lor de 5 secunde încă e mică totuși. În așa fel încât barca să aibă timp să se stabilizeze. Avem 6 mile până la colț și după aceea să mergem de-a lungul coastei, cu 5 cât mai erau. Sau mai puțin și după aia facem downwind și scăpat. Da, păi... Dar o să fie un pic de lucru să facem. Suntem la Capul Ferut. Da. Este un cap învăluit în nod. Te-am pierdut din cameră. Dacă reușit să supraviețuim asta. Foi de capul. Dar nu știu dacă am fost vreodată pe valuri de astea așa mari. Mari.
Sunt unele din valuri care ne depășește. Ne depășesc mărimea vălcii noastre. Foleu! Mai reziști, Petrică? Da, nicio problemă. Chiar mă încântă să văd barca ține cu bine la valuri dintre astea. Singura chestie de care mi-e frică acum ar fi care? Să oprească vântul. Dacă se oprește vântul, Da, e aiurea. Am avut o experiență de asta cu... dar nu erau așa mari. Nu așa mari, dar tot erau. Undeva a fost o furtună mai mare. Acolo. Acolo se duce valul la mare, să și împartă acolo. Și o iei foarte prost. El capitan Tudor. El capitan, mai reziști? Rezist. Reziști? Cu 20 de mili, 20 ceva de mili. 30 erau. 30 aproape. A parcurs, asta la timonă. La cât? La 12 jumate, nu știu. La 12 jumate, la 5 și 20 de minute momentan. Ah, super tare. Poți să te faci capitan. Nu? Nu știu cum trebuie. Păi nu. Capitan, pot. mai poți? Eu da. Uite aici a fost paza de coastă. Poliția asta după. Poliția stă Dacă după cumva pod. mergi Faci direct. ceva greșit, pac, te prins. Dar nu știu ce fac acolo. E scuba, da, e. A, cu scuba, da, posibil. Această stâncă chinește faptul că Tudor a condus pentru la ultimele 30 de mile și 5 ore în continuu, fără oprire, fără să stea și dea o cafea și cred că este obosit. 4 mili până la destinații. Ieri am parcurs 42 de mili, astăzi 48 de mili, cred că vreo 50 cu topul. ne trebuie o pauză. Unde au construit ăștia blocurile alea, mă. Da, dar ce interesant cum stau blocurile alea pe stâncă. Sunt hoteluri ceva, vezi că au și piscină, cred că. Și ori fi, dar au încurat să le cocoțeară. Da. A început de ieri să cadă câte o casă. Acum a stat. Ce s-a ruinat. Doar să te uiți din Mars, dar bine, poate îl vedem pe undeva. Este o zonă în care este nisip și o zonă în care nu prea mai este. În apă. Am navigat 60 de mile pe valuri zdravene care ne-au stors de toată energia, dar am ajuns. Suntem ancorați în Santa Ponsa, iar pentru următoarele zile barca rămâne pe loc. Noi intrăm oficial pe modul de avarie. Stăm aici câteva zile să ne tragem sufletul, fără planuri, fără navigație. Dar nu știm dacă e hotel sau un parc, joc pentru copii. Ia ce bine arată. Posteite? Postițe, cârnăciori, paiela cu fructe.
Bine ați venit în Palma! 10 suntem la aeroport. Mă aflu în Palma cu autobuzul de 103. Mă uit la acest barometru, termometru și admirăm cu drag că noi n-am mai văzut așa ceva. Da, interesant, în mijlocul orașului pus barometru. Temperatura, umiditatea, fiecare parte are câte ceva. Da, perfect. Da. Hai să mergem să vizităm orașul. Suntem pregătiți să intrăm chiar la 2 muzee astăzi, pentru că am auzit că sunt gratuite. E impresionant în mijlocul orașului cât verdeață. Da, avem de acolo să vedem. Clădirea asta din față e o galerie, o ceva. Ce impresionant! Catedrala Santa Maria e construită fix pe malul apei. Zidurile astea uriașe au fost gândite intențional ca o fortăreață, ca să intimideze orice navă care se apropie de port. Au lucrat la ea aproape 4 secole, ba chiar și faimosul Gaudi și-a băgat coada pe aici la un moment dat. Dincolo de istorie, detaliile sculptate pe exterior sunt pur și simplu o nebunie. Are la bază o veche fortăreață arabă de acum 1000 de ani, dar prin 1309 regele James al II-lea a decis că vrea un upgrade și a transformat fortăreața în palatul gotic de astăzi. Aici era Cana Reginei. Deci pe sus, tavanul ce Ne-ai pus nimic pe masă? Poftiți la masă. Ne-ai pregătit? Așa am pregătit Hai de cap. raci și somon, partea aia curcani și niște. Iar aici primare peste asta sunt curcani. Popoare, da. Wow, ce fain se vede din grădină și în capăt e marina. Uite. În mijlocul... O mare de vânt în mijlocul orașului. Aici nu bate vântul, că sunt blocuri. Dar este deosebit de mare. Dacă de-am multe mori. Casa sus în jos. Uite un ou de piatră, nu? Da. Unde? Capela de Santa Ana. Impresionant coloanele la intrare. Este sculptată dintr-o piatră specială, marmură ros, adusă din munții Pirinei. Tot din ordinul regelui a fost construită și capela, cam prin 1310, ca spațiu de rugăciune privat al familiei regale.
Am dat peste o piață locală, vibrantă, unde găsești absolut orice-ți dorești. Fructe colorate, legume proaspete, carne și o zonă întreagă de pește. Exact vibe-ul spaniol pe care îl căutam. Deja mi s-a făcut foame. Hei, bon apetit! Bun apetit! După masa noastră. Ce v-ați luat? Clar. Aici e chicken cu avocado, frită marinero, Jos de pește. cartofi. O să vină și la Tudor mâncare. Și acolo ce ai? Perci cu bacon. Ah, sună interesant. Da, cred că îi place lucrul, mai ales cu percile. Poftă bună! Vedem ce avem aici. Coaste. Și ce ai luat acolo? Eu nu știu, pește. Pește. Și tu tot pește ți-ai luat? Care. Și tot pește. Oh, leu. Dar ne-am zis să salpicea. Așteptăm la o furtunică, deși nu pare să plouă totuși din el, dar nu se știe clar. Dar nu pare ploaie, dar nu se știe ce o să vină. Da, urât, arată urât. Ne pregătim sufletește pentru orice. Ne-a lovit un vânt de 35 de noduri de ne-a zburat tot zenul, dar atracția principală abia acum urma, o altă bărcuță. Fără echipaj și cu ancora smulsă, venea glonț spre noi, de parcă își dorea o îmbrățișare. Am pornit motorul de urgență fix în mijlocul furtunii și am început să facem slalom ca să o evităm. S-a terminat cu bine până la urmă. Barca e întreagă, noi la fel. Dar știți cum se spune pe mare? Primești mereu ce ai nevoie. Exact când norii s-au spart, am primit cel mai frumos cadou. Cerul ăsta, la apus, a fost parcă moldul naturii de a-și cere scuze pentru tot haosul. Absolut superb. Și fix, când credeam că apusul a fost piesa de rezistență a zilei, a urmat surpriza nopții. Am plecat spre port de Soier, Vaiul numărul 9. O nouă zi, un nou decor. Astăzi am călătorit, puțin în timp, cu celebrul trenuleț istoric. Una dintre cele mai iubite atracții de pe insulă, trenulețul de lemn inaugurat în 1912. Ne-am urcat în Palma și am tăiat munții Tramuntana până în Sole. Am luat la pas străduțele pitorești din Soler, lăsându-ne purtați de atmosfera locului până am ajuns la piesa de rezidență a orașului. O clădire care pur și simplu domină piața și te obligă să oprești, să scoți camera și să o admiri. O combinație fascinantă de istorie veche și artă modernistă, proiectată de un elev al lui Gaudi și, sincer, se vede. Acolo pe munte, da, știi, nu serios, amenințători. Amenințător, da. Deși nu cred că sunt ploioși, dar sunt amenințători. Ce vreți aici? Ceau, hala, uite vine iar tramvaiul, stăm și așteptăm tramvaiul cu o bere în față. Berea, ăsta tramvaiul ne filmează, noi filmăm tramvaiul, totul este minunat. Minunat, da? Și tramvaiul e Viața în e spate. frumoasă. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un subscribe canalului și ne vedem în următoarea destinație.